Hai, Piti, vină încoa! Mă filmezi? Aha. Cum schiezi tu frumos, așa elegant. Stop! Păi stai să o filmăm și pe Pergea. Dar Pergea e accidentată sau ce? Nu știu, eu am întrebat-o și mi-a zis că e ok. A, uite, cred că vine. O văd. Nu? Da, ea cred că e. Zi ceva frumos. E frumos la munte, la schi, doar că mi-au înghețat unghiile. Subțire. În timp n-a zis că sunt doi de la circ, știi? Cu de la... Da. Hai mă, Alina, dă tot ce e mai bun că te filmezi. Hai, Alina! Dă ce-i tu mai bun că te pun pe YouTube ăla. Ioron TV! Ia. Mamă, ce tare, cu frâne. Ce ne-ai dat, cu zăpadă! Tanti, tu ai schiuri de alea străine? Te-ai murdărit pe pantalon. Zi, Piti, și tu. Da. Gata, s-a terminat Gata. filmarea, mulțumim.